3. Salutare, oameni buni! Astăzi să ascultăm 5 piese. Piesea de la Tic. Prima, stați că nu știu să vă zic, revistați. Deci, astăzi să ascultăm 5 piese de la Matey. Adică melodia lui Crow, lui Barley, lui T, lui ceva de gen. Deci, 5 piese. Vă uitați de butonul ăla. Hai să dăm radio. Play. Da, să dăm pe la capăt. Ok. Da, apropo, dați like. V-am pupat, uite. Tic, uite frate, sare bomba. Bine, am ascultat. Mai văzut, ți-am zburat plomba. Tic, tic, uite frate, am sosit. Ups, sorry, ești cam rabla. Tic, tic, uite frate, sare bomba. Pac, mai văzut, ți-am zburat plomba. Tic, tic, uite frate, am sosit. Ups, sorry, ești ca rabla. Hai să aluți un tic și dau dume pe hârtie. Respectul reciproc și pace pentru felie. Sunt nou în joc, dar sunt un bombardier. Colt e de mult, dar pilă electrică de când m-am născut. Distrug toată mapa, doar o bombă să am. Vă terorizez de când am venit. Bă, ești nebun, Piper s-a îndrăgostit. Tic, uite frate, sare bomba. Pac, mai văzut, ți-am zburat plomba. Tic, uite frate, am sosit. Ups, sorry, ești ca rablagit. Tic, uite frate, sare bomba. Pac, mai văzut, ți-am zburat plomba. Tic, uite frate, am sosit. Ups, sorry, ești ca rablagit. Ăsta nu-i disc, că așa că apare. Oricum, Colt, mulți am de participare. Ca fraier. Pe aici cred că am un singur frate. Ăla e Mike, avem forțe consacrate. Nu mai zic nimic că văd că vă ofic. Vă avertizez, va rupe ăsta mic. Vă avertizez, va rupe ăsta mic. Vă rupă și zic. Tic, uite frate, sare bomba. Pac, mai văzut, ți-am zburat plomba. Tic, uite frate, am sosit. Ups, sorry, ești ca rablagit. Tic, uite frate, sare bomba. Pac, mai văzut, ți-am zburat plomba. Ok, de la Crow, melodia lui Crow. Piesa lui Crow. După aia urmează piesa lui Sandy. Asta e a doua piesă care ascultăm. Ok. Crac, crow, crac, lovește din nou. Crac, crow, lovește din nou. Crac, crow, lovește din nou. Lovește din nou. Hello, eu sunt Crow, mi se spune și Cioara. De ceva vreme mă tot sun într-una ta. Îi zic să mă lase că n-am timp de ea. Tu nu înțelegi, așa că trebuie să fac ceva. Sunt un brawler friendly și nu-s deloc nervos. Pentru mine, frate, bătaie de pisos. Pe tărâm sunt printre veterani. Era chiar normal să am și eu niște fani. Crac, crow, lovește din nou. Crac, crow, winner ca la casino. Crac, crow, lovește din nou. Crac, crow, winner ca la casino. Sunt de cei vechi și vreau niște respect. Dar uneori mă mai enervez discret. Ăștia mai nou îmi zic că sunt ciudat. Lupt de ceva ani și nu m-am lăudat. Eu luptam, comandam și câștigam. Mi se jucau pe PC, frate, la program. Oricum, cam atât am vrut și eu să spun. Sper, vă rog frumos, să nu mă luați de nebun. Crac, crow, lovește din nou. Crac, crow, winner ca la casino. Crac, crow, lovește din nou. Crac, crow, winner ca la casino. E melodia Sandy a treia. Să vedem. Pa Max. Nu. Al Gil.
cu stele. Nu mă enerva că îți vor două măsele. Uită-te la mine cum arunc cu stele. Hai să fii serios, n-ai nevoie de belele. Uită-te aici cum arunc cu stele. Nu mă enerva că îți vor două măsele. Uită-te la mine cum arunc cu stele. Hai să fii serios, n-ai nevoie de belele. Hello, I'm Sandy și sunt soră cu Gin. Sincer vă zic, Crow e un cretin. Se tot flexează că face pe să sun. Dar oricum tot zic că-i doar un nebun. By the way, Taram e verișoară. Acum iertați-o, ea e mai de la țară. Spune Sandy că mai mănânc nisip. Și Gin mănâncă de când era mic. Uită-te aici cum arunc cu stele. Nu mă enerva că zbor două stele. Uită-te aici cum arunc cu stele. Hai să fim serioși, n-ai nevoie de belele. Uită-te la mine cum arunc cu stele. Nu mă enerva că zbor două măsele. Uită-te aici cum arunc cu stele. Hai să fim serioși, n-ai nevoie de belele. Nu mă ascund și nu-s deloc discret. Ei, bit, frate, puțin cam defect. Legendarele sunt ok din joc. Dar contra mie n-au șanse deloc. Și vreau să vă zic că sunt din deșert. Dau o stea, leșina direct. Atât am avut și eu de zis. V-am umilit fără compromis. Uită-te la mine cum arunc cu stele. Zbor două vesele. Uită-te la mine cum arunc cu stele. Hai să fii serios, n-ai nevoie de stele. Cum arunc cu stele. Nu mă enerva că-ți dor. Uită-te la mine cum arunc cu stele. Hai să fii serios, n-ai nevoie de belele. Asta o scântă pe lui Gale. Asta e a patra. Ok, am ascultat aici. Apar aici. Ok. Așa începe fiecare piesă. Nu știu ce. Ok. Bro. Deranja. N-are tine noi, face gram și ne bate pe amândoi. Elegii, bro. Nu te... Nu-l deranja. N-are timp de noi, face grupul mare pe amândoi. Mea. Doi. Bro. Mine, nu-l deranja. Așa. Dar de noi face bani în mare și ne face pe amândoi. Mine, nu-l deranja. Codul și ne bate pe amândoi. Mat. Data viitoare nu te las, te-am halit. Ai ciudă pe mine, că mă place și cei mai buni din joc. Eu și le bine. Cam asta am vrut să spun, să și nu sunt nebun. Data viitoare rup mai rău. Bun. Ei, bro. Mine, nu-l lea. Nu-l lea așa. N-are timp de noi. Și ne bate pe amândoi. El e brau. Deranja. N-are timp de noi. Mama, și ne bate pe amândoi. Gata, mai încă una. Asta e ultima. A venit fratele vostru cu o piesa lui FK Carlo, că alea, știi cum zic, follow pe instaladare sub mate, nu uitați de like, toată lumea cu un like acum, hai! Ems rupe tot, intră pe beat. Ok. Asta nu m-a ascultat deloc. Ems rupe tot, e o domnișoară. Nu te iartă, bro, a doua oară. Ems rupe tot, intră pe beat. Nu enervat, te face mic. Ems rupe tot, e o domnișoară. Nu te iartă, bro, a doua oară. Hey, eu sunt Emza, Emi sta model.
Nu mă bag în seamă drag cu orice tembel. Mă dau cu Dior, Ok, asta l-am ascultat. greu de mine să Dau am like. gostit și resping ușor, că sunt o drăguță. Deci nu mai zic că mi-a dat și o steluță. Când ca și Taiga și sunt fel de Kylie Jenner, am reclame runde și pe ușă mă ai banner. M rupe tot intră pe beat. Nu enervat te face mic. M rupe tot de o domnișoară. Nu te iartă bro a doua oară. M rupe tot intră pe beat. Nu enervat te face mic. M rupe tot de o domnișoară. Nu te iartă bro a doua oară. Nu dai cu mine, nu ai ce să-mi faci. Degeaba vii la mine, degeaba mă ataci. Sunt nouă în joc și oricum sunt prea top. Împotriva mea, frate, n-aveți niciun antidot. Și oricum vă zic că dragostea mea e colt. Când îl văd îl iau și nu-l mai las deloc. În rest pe toți vă rup unde vă prind. Așa că stai chill, credeți-mă numit. M rupe tot, intră pe beat. Nu enervat te face mic. M rupe tot de o domnișoară. Nu te iartă bro a doua oară. M rupe tot, intră pe beat. Nu enervat te face mic. M rupe tot de o domnișoară. Nu te iartă bro a doua oară. Ok. Și o să punem și o muzică așa de sfârșit. Am apăsat din greșeală. O să pun și o muzică așa de sfârșit. Melodia lui Mădălin. De sfârșit așa. 3 de anu și... What? E bun. Așa de sfârșit. Ate. Brawl. Hai la Brawl. Hai de toate ca la bar. Suntem stars. Suntem stars. Suntem stars când adversarii apar. De la primul Brawl Zone s-au schimbat lucruri câteva. A venit un pic cu pistolul. Lucitureta la 1000 trofei. Este nemuritor cu puțină voință și un star power. Am intrat pe Brawl, frate, și nu m-am plictisit. Ai, nu te joci cu mine la fel cum se joacă Dick. Te alerg cu ulta pusă pupui și de fake ball. Sau iau putat de baseball ca Bibi Tropical. Vin din junglă să vă dau carosa. Magician ca gene, schimb cadrul, schimb poza. Mădălin la Brawl merită premiul Grammy. Știu o fată cu nume de magazin Penny. Mădălin la Brawl merită premiul Grammy. Știu o fată cu nume de magazin. 20.000 de trofee, 350 ca abonați. Jucăm Brawl de plăcere pe canal, toți suntem frați. Hai la Brawl, hai la Brawl, hai la Brawl, hai la Brawl. Hai de toate ca la bar. Suntem stars, suntem stars, suntem stars când adversarii apar. Am uitat să vorbim despre câțiva brawleri. O să vi prezint ca măruța la happy hour. O fetiță strong cu kill-uri date mici și mici. Că știți cine este, vă spun e Jessie. Coșmaruri și alte vise ce-ți mai trec prin cap atunci când îngrop. Niciodată cum ori scapac. Arma lui o lopată lovește nasol. Sau cu un skin care poate fi un pian. Stai de la bratul art, cred. Episodul ăsta. Episodul desenele astea. Tara cu Petri mod. Da, e de la bratul art ăsta. Hai la Brawl. Ok. Cam atât cu acest episod. Uitați să apăsați pe butonul de like. Ne vedem la episodul următor.